Doamnelor și domnilor, bun găsit la emisiunea Media Obiectiv. Discutăm astăzi despre un subiect oarecum controversat. De ce spun controversat? Pentru că pensionarii din Țara Făgărașului care vor să facă politică și s-au afiliat unor formațiuni politice din zona noastră, se zbat în niște controverse, mai bine zis, dacă pot să spun că președinții celor două formațiuni politice sunt la zi cu niște declarații controversate. Rețineți că eu recent am făcut o emisiune cu președintele filialei din Făgăraș a Partidului Protecției Sociale și a Pensionarilor, domnul Ion Milea. După această emisiune, unde s-a discutat rațiunea înființării acestei formațiuni politice, mai mult susținerea unor programe pentru pensionari, dar și dezgroparea unor situații care au fost găsite în sânul fostei organizații a pensionarilor, iată că cealaltă aripă, condusă de domnul Ion Lascu, ce a înființat Asociația Pensionarilor din Țara Făgărașului, a ieșit la rampă cu o serie de dezvăluiri pe care o să le auziți în decursul acestei emisiuni. Drept urmare, în studio este tot domnul Ion Milea. Pe parcurs, cum vă spuneam, veți auzi și declarațiile domnului Ion Lascu prin intermediul telefonului. Domnul Milea, bine ați venit! Mulțumesc! Se pare că a stârnit o sumedenie de valuri în rândul pensionarilor din cealaltă aripă, așa cum spuneam, după emisiunea pe care am susținut-o împreună aici în studioul televiziunii Nova Făgăraș. Domnul Milea, în primul rând, există Partidul Pensionarilor și al Protecției Sociale? Pentru că eu la sediul redacției am primit un comunicat de presă și o sentință. Partidul Protecției Populare și al Protecției Sociale există, deci el nu s-a desființat niciodată. Dar de la alegerea mea în 21 noiembrie 2013 știam că de la București, prin persoana Ștefanie Lucea și Dinu Constantin, se putea lupta între domnul Răcănel, domnul Mitroi, lucru pe care nu am de unde să le știu. Știu doar la nivel de municipiul Făgăraș și o parte la municipiul la județ Brașov. De ce vă spun lucrul acesta? Pentru că eu, înainte de a lua în primire această funcție, eu m-am documentat la Brașov. La Brașov nu mai există această formațiune, deci unde domnul Odănescu era președinte, și am fost chemat ca să mi se dea toată documentația Partidului Popular și al Protecției Sociale județean. De ce nu mai există la Brașov această formațiune politică? Acesta de la Brașov nu știu de ce nu există, adică nu cunosc amănuntele, pentru că nu am putut să iau legătura personal cu domnul președinte Dănescu, n-am putut. Și ca atare, noi existăm și trăim, n-am fost desființați niciodată, decât a fost o dezmembrare a comitetului, vechiului comitet al PPPS-ului, în două părți. Una cu latura domnului Lascu și alta latura Partidului Popular și al Protecției Sociale Făgăraș. Deci nimeni nu ne ia dreptul nou ca să existăm sub forma denumirea acestui partid. Că în viitor ne vom gândi la o altă variantă, la o altă soluție viabilă, funcție de împrejurări, atunci vom putea discuta. Dar, alături de ceea ce vă spun acum, noi nu avem nimic cu aripa Alianța Pensionarilor Țara Făgărașului. Chiar din contră, eu am purtat discuții cu domnul Lascu și mă miră faptul, chiar mă miră, cum de acest om încă mai vine cu niște hârtii din 1-3-2013, când singur a demisionat pe data de 17 ianuarie 2013 și a încheiat proces verbal cu predare de ștampilă a partidului domnului Octavian Grama. Să facem diferența dintre Ilie Grama, domnul Ilie Grama și domnul Lascu Octavian, Grama Octavian, care este la noi. Da, e o confuzie. E confuzie. Haideți înainte de a citi acea declarație, dumneavoastră ați spus cam așa cât de cât ați pregătit telespectatorii care ne privesc acum, de ce nu chiar și membrii
celor două organizații. Ați pregătit oamenii, ați cam spus despre ce este vorba, oricum le dezvoltăm pe parcursul acestei emisiuni detaliat. Haideți să-l ascultăm puțin și pe domnul Lascu. Interesant este că eu am lansat invitația ca dânsul să vină în studio, de ce nu, sau un reprezentant al formațiunii pe care dânsul o coordonează. Nu a venit, a acceptat însă astăzi să ne acorde să ne răspund, dacă pot să spun așa, unor întrebări prin intermediul telefonului pe care noi le-am înregistrat. Haideți să-l ascultăm puțin.
Domnule Mila, revenim. Ați auzit cam ce a zis domnul Ion Lascu, contestă în continuare existența dumneavoastră, mai mult. Ați auzit ce a spus, că aveți 350 de membri cărora le percepeți abuziv cotizații. Mai mult susține că în trecut s-au petrecut niște lucruri grave acolo în sediul partidului. Ce puteți să ne spuneți? Percepția cotizației este, conform normelor statutare, este benevolă. Orice partid care se înființează în România are dreptul să solicite pentru a conviețui o minimă cotizație prin care să-și poată plăti curentul, lumina și celelalte lucruri care aparțin de sediul comitetului partidului respectiv. Noi toate, dacă vine un om și dă benevol, eliberăm chitanță, deci sub formă de chitanțier, pentru cei un leu pe lună, despre asta este vorba și discut doar de 2 luni de zile, nu discut de ceea ce a fost în spatele meu cu mulți ani în urmă, și este benevolă și legală, de niciunui om nu este ia bani, niciunui pensionar nu este ia bani obligat. Dacă vrea, îi dă pe aceștia, dacă nu, atunci aș face numai o adiziune de simpatia partidului că vrea să fie cu noi. Deci să fim înțeleși clar, noi nu luăm bani și nu ne-am folosit în niciun domeniu în afară de cel de subsistență al partidului. Înainte de a asculta declarațiile domnului Lascu, spuneați ceva, că ați avut practic un soi de acte sau de înscrisuri pe care le-ați făcut între dumneavoastră și domnul Lascu. Da. Înscrisuri ce atestă faptul că ați avut un soi de predare-primire. Despre ce este vorba? Exact. Eu vă dau citire la unul singur care sper să fie important, e numai câteva rânduri, iar cei care doresc tipul celor care scrie în acea, nu știu cum să-i spun eu, părtie, sesizare, vă dau declarația din data de 25 ianuarie 2013, semnată de domnul Lascu și de Octavian Gramă. Declarație. Sub semnatul Lascu am fost președinte al PPPS Făgăraș. Azi 25 ianuarie 2013 am predat ștampila organizației domnului Grama Octavian, președinte interimar. Am predat Lascu Ioan, am primit Grama Octavian, semnăturile 25.01.2013, iar ștampila se vede foarte clar, este ștampila originală a Partidului Popular și al Protecției Sociale Municipiul Făgăraș. Deci domnul Grama Octavian a fost președintele interimar acestei formații până noiembrie? Da, până în noiembrie, 21 noiembrie, când a fost adunarea generală statutară, și vreau să mai revin cu încă ceva, statutară, s-a făcut alegerea comitetului din 15 persoane, deci conform statutului și conform statutului partidului, ceea ce nu am știut. Nu am știut situația bucureșteană. Deci vă rog să mă credeți că n-am avut de un să aflu în 2 luni de zile exact ce se întâmplă acolo, da, legătura cu domnul Dacănel, cum v-am spus, am luat-o
și a rămas să mai stau încă câteva luni, 2, 3, 4, 5 luni de zile să se lămânească probleme la nivel înalt. Pentru că dumneavoastră, practic, depindeți de formațiunea de la București. Da. Am înțeles că la Brașov nu mai există. Haideți să lămurim o altă chestiune pe care domnul Lascu a spus-o. Ce s-a întâmplat de Ziua Națională? Ați auzit, dânsul spunea că însă și reprezentanții primăriei s-au mirat, cum că dumneavoastră ați venit la Ziua Națională, l-așteptau pe dânsul să depună coroane de flori, ați apărut și dumneavoastră. Despre ce e vorba? Ce neînțelegere a fost acolo? Eu zic că de Ziua Națională nici nu trebuia să fie vorba, din cauza că la Ziua Națională participă orice om al țării Făgărașului, fie de la Partidul Popular și Protecție, fie că este asociația de pensionari a domnului Lascu, n-are importanță. Principalul este că noi v-am citit mai la adinarea de predarea, primirea recunoscută, suntem partid. Am participat acolo printr-o invitație pe care mi s-a dat și îmi pare rău că nu am la mine să vă arăt, dar o am acasă, care mi-a dat domnul primar, mă duc. Deci eu nu mă prezentam cu membrii comitetului meu, la această nu am deranjat chiar pe nimeni, nu mă prezentam dacă nu eram invitat. Deci nu puteam să mă duc în fața acolo, nici nu m-am dus în față, că am stat lateral, foarte simplu, ca orice om al Făgărașului. Și am ascultat tot ce s-a spus de către domnul primar, și nu am executat decât ceea ce scria pe acea invitație. Ce mai poate să înțeleagă, lăsând la o parte, trăgând linie asupra acestor acuzații care se aduc de o parte și de cealaltă, ce le transmiteți oamenilor, pensionarilor, că sunt practic scindați în două locuri, da? Am înțeles că la dânsul, din ce ați auzit, din răspunsurile pe care mi le-a dat dânsul la telefon și pe care le-am înregistrat și le-am prezentat în această emisiune, dânsul are înregistrate 250 de persoane din rândul pensionarilor, spune că dumneavoastră aveți 350 cărora le percepeți cotizații și așa mai departe. Da, ce-ar trebui oamenii să înțeleagă de aici, pensionarii? Pensionarii din Făgăraș trebuie să înțeleagă că noi cei care le facem parte din acest comitet al Partidului Popular și Protecției Sociale suntem niște oameni care depunem o muncă benevolă. Noi suntem niște oameni care dorim să ajutăm pensionarii, pe cei care cu dizabilități grave, care, cei care sunt sărași, cum am spus și la emisiunea cealaltă, se putem ajuta, fie că material, fie financiar, cum am putea să facem, pentru că sunt situații grele, și aș dori pensionarul din Făgăraș să se ducă la formațiunea pe care o doresc dânsii. Deci noi nu-i obligăm să vină la noi, nu-i obligăm să plece de la noi, nu-i obligăm nici pe al domnul Lascu să vină la noi, dar nici să plece de la dânsul. Dacă ei și-au format formațiunea și zice că are 250, dar din cunoștințele mele personale, dânsii n-au avut nici adunare generală. Iar dacă ar vrea să facă o forță unică a pensionării din Făgăraș, eu aș putea să vin cu propunerea să ne unificăm, de exemplu, și dar cu adunare generală. Deci atât dânsii cât și noi, eu vin cu o propunere care eu zic că e vorba de pensionari. Deci dacă vrem binele acestor pensionari din țara Făgărașului și din partidul nostru, Partidul Popular, haideți să facem o ședință la Casa de Cultură unde dorește domnile lor, și să vadă pe cine alege, pe dânsii, pe noi sau în comun. Să facem un copil. Deci este perfect. Știți ce este foarte important de lămurit, domnule Milea? Având în vedere acea declarație pe care am văzut-o și înainte să intru în emisiune, da, și aș citit-o și noastră, chiar nu înțeleg. Dacă dânsul de bună voie a predat ceea ce înseamnă, se gândea încă de atunci că își înființează o altă aripă, o altă organizație, la momentul acelei discuții, acea hârtie de mână, acea declarație a fost semnată de bunăvoie sau erați deja în conflict? La acea adunare generală care a fost extraordinară, a participat domnul Vlătășel, vicepreședinte al județului Brașov, deci după domnul Dărescu. A participat și în prezența dânsului s-a făcut acest lucru. Deci s-a încheiat procesul verbal. Pot să vă dau procesul verbal după emisiune ca să-l studiați, să vedeți, pentru că e din 17 ianuarie și așa cum spuneam. Și domnul Lascu nu l-a obligat nimeni să predea ștampila, din contră, noi în decembrie 2012 am fost la primărie, domnul primar și domnul viceprimar Cârjeș și tot
Consiliul de Administrație ne-a văzut acolo că eram 7 persoane, care îi spuneam ce se întâmplă cu comitetul, adică ce se întâmplă cu lansa de partidul PPS Făgăraș. Domnul primar ne-a dat o indicație foarte prețioasă de altfel. V-am și spus că noi colaborăm foarte bine și ne întrebăm, ne ajutăm dacă putem. A zis, faceți-vă adunare generală, chiar dacă v-ați dislocat în două comitete, faceți-vă voi adunarea generală cu pensionarii voștri, alegeți-vă comitetul și după ce faceți toate aceste probleme, veniți la mine și vom vedea ce vom face și cu sediu, vom vedea ce vom face cu celelalte. Dar parcurgeți-vă acest drum, pentru că în momentul acesta nu sunteți în regulă. Deci acum eu, după spusele dânsului, așa am făcut. I-am dat toată documentația aceasta domnului primar, sub formă de dosar, dare de seamă, proiect de hotărâri, numele, prenumele, telefoanele membrilor comitetului, unde ne poate contacta. Doamna Autopilă participă la noi ca membru de onoare, ca președinte de onoare, este un om cu bună credință, ne învață practic cum să parcurgem drumul acestui partid legic. Deci cu ajutorul dânsei participăm și cu al regulamentului nostru să parcurgem un drum drept, să nu-l facem cotit și strâm. Deci eu îi rog foarte mult, atât pe Ilie Grama, să mă scuze dacă cumva l-am jignit în vreun fel sau altul, nu știu. Dar eu nu am obiceiul acesta, iar pe acest băiat îl cunosc de peste 30-35 de ani. Eu nu am vrut rău niciodată, nici dânsul, nici lui domnul Lascu. Din contră, la o întrunire tovărășească, am dat mâna cu dânsul în fața senatorului domnului Grapă, care nu mi-e rușine să o spun, am ciocnit un par de vin, ne-am înfăcat și suntem bine mersi. Eu așa consider un om, nu să fiu discutat pe la spate. Dacă are altă dată ceva de spus, vă rog foarte mult. A invocat acel scandal care nu a să spuneți că... Acel scandal, da, pot să revin. De la noi din comitet știu cine a făcut acest lucru. De asemenea am să îl dau pe post pentru că n-are niciun rost că se simte el singur. Și domnul Lascu știe cine e. Acolo nu s-a întâmplat nimic. Crișan în timpul ăsta era să ia cumpere țigări de la o crâșmă din spate. Au fost chemați la poliție, au dat declarații, au fost chemați și membrii de comitet și dosarul a fost clasat. Deci s-a făcut înțelegere între tipul care a fost, că nici de cum n-a fost membru din comitet, a fost un tip care lucra la noi acolo. S-a făcut înțeles cu fata de acolo, a dat o sumă de bani, s-a încheiat și dosarul s-a clasat. Vă rog să vă interesați la poliția, pentru că ceea ce vă spun este pur adevăr. Da, s-a invocat că a avut loc un viol în sediul Partidului Protecției Sociale Popular și al Protecției Sociale. Cel puțin astfel de informații au ajuns la urechea noastră. Asta oarecum discutându-se prin oraș a dat rău, pot să spun, pentru formațiunea pe care o reprezenta, s-a invocat consumul de băuturi alcoolice și așa mai departe, știți foarte bine. Ideea e că totul s-a petrecut astăvară, deci da. A trecut ceva vreme până când presa a scos la iveală acest caz. Domnule Milea, ce ar mai fi de spus în final? Ce veți face în continuare? Cum... vă veți desfășura activitatea? Când vom afla cu siguranță că rămâneți în continuare în același sediu? Nu, noi ne aducem mâine, sunt înscris în audiență, v-am spus că o să mă duc de 12 ori, mâine este a 7-a oară când mă duc la domnul primar, dacă dorește să ne ajute sau dacă nu dorește, cum crede dânsul. Dar denumirea deocamdată eu nu mi-o pot schimba la partid, să-l fac partidul pensionar din Partid Popular, pentru că deocamdată sunt legat de București, așa cum e legată întreaga țară. Mai mult sau mai puțin, mai mult sau mai puțin, nu știu. Dar cert este că vreau să revin la cel viol, deci în momentul acela că s-a consumat băutură, da, pot să spun că da, un par de vin nici nu pot să spun că nu e adevărat, dar sediul acela nici nu era dat în folosință. Deci el atunci se lucra la el. Deci nu erau dușumele vopsite, nu erau uși puse, nu erau geamurile puse, perdere sau ceva, era o încăpere nelocuibilă. Deci în momentul de... Nu era sediul partidului atunci, să fiu bine înțeles. Deci a fost înainte, noi am luat sediul în primire cam prin 1 noiembrie, înainte de 1 noiembrie cu ceva, acum nici nu știu chiar exact, decât dacă mă uit în agenda mea. Deci atunci se lucra acum. Deci să fim înțelegi. Și poliția a clasat, prin înțelegerea părților, celor care au fost implicate, cele două persoane, sau pe cale amiabilă. Cum s-a întâmplat? Cum s-a ajuns acolo?
Acolo s-a ajuns pentru că cineva din partea comitetului nostru s-a dus cu păra și s-a durat domnul Lascu și mă rog, eu, probabil că eu înțelege, sunt oameni mai în vârstă, se cunosc poate mai de mult decât mă cunosc eu cu dâns și nu știu. Și i-a spus și domnul Lascu le culege în felul acesta și s-a apucă să, pe, să dai să, să lovește pe, într-un om, cum ar fi vicepreședintele meu. Nu știu, mi se pare de prost augur un om pensionar să incriminezi un alt pensionar cu care a lucrat ani de zile. Ani și ani de zile că a lucrat cu el. Și să-l bagi în jos, să-l bagi în mocilă când știi că s-a acuzit foarte simplu. Și mai simplu. Ales să se discute despre acest subiect, că da, era da, vorba despre un viol. E foarte simplu, o spun totdeauna, e foarte simplu să acuzi, dar e foarte greu să te aperi. Eu atunci m-ați întrebat dacă am date. Am, uitați, masa plină de hârtii și vă mai arăt. Sume de bani care au plecat din vechiul comitet, care pe mine nu m-ar interesa. Mi-ați arătat la un moment dat o chitanță chitanța de mână. Care da? A făcut, luase fie bon, factură fiscală. Este o chitanță cu 2000 de lei, o deplasare ca să facă parcă la Tobla sau undeva, unde n-a eliberat nimeni factură. Deci, eu știu că când scoți banii unui om, deci cotizația membrilor partidului tău, îi scoți, nu poți să consumi decât pe bon fiscal. Oriunde te duce, ca să poți dobedi membrilor tăi, comitetului tău, că ești un om cinstit. Dar atâta bonuri din ăstea am și încă mai am și fără bonuri. Se pare că războiul care există între cele două aripi ale membrilor pensionari ce aderă la politică până la urmă, care vor să facă politică. Pensionarii ce doresc să se afilieze în niște formațiuni politice pentru a-și apăra drepturile până la urmă. Va mai continua, domnule Milea. Nu se știe dacă după această emisiune cealaltă aripă nu vine cu noi acuze sau ce veți face în continuare? Eu n-ar fi mai frumos dacă mai există să vă dați mâna și să ajungeți... Paraj, dacă mai există probleme în viitor de acum încolo, am cum să certitudinea că pot să dau răspunsul față în față cu domnul, să putem un dialog cu domnul era nemaipomenit, eu l-am invitat, a refuzat să vină. Eu îmi pare rău că eu am stat de vorbă cu dânsul vreo două ore după ce noi ne-am constituit perpești, am stat de vorbă și am spus niște lucruri foarte, foarte importante și am spus că eu personal cu dânsul nu am nimic. Pentru că nu am să știu ce s-a întâmplat în 2009, 2010, 2011, 2012, mă rog, de când este dânsul președinte și a fost președinte. Nu știu. Dar procesele mele verbale le am aici. Vă pot citi unul cu sume de bani, fără facturare, n-am găsit în documentele mele așa ceva și fapt pentru care atunci m-ați întrebat și am spus că eu am închis acest subiect, nu doresc decât bine. Și la ceea ce ați declarat, ce îmi spuneați dumneavoastră acum de acele sume de bani, cu siguranță trebuie să aduceți argumente ferme, argumente clare. M-ați întrebat, doamna Toate Palare, declarațiile trebuie argumentate. Doamna Palare, m-ați întrebat și am spus altceva decât procesele verbale, eu nu pot avea. Și acele au fost semnate de către membrii comitetului, au fost semnate de un secretar, au fost semnate de ce care le-a făcut. Iar documentele care dovedesc realitatea. Nici de cum de la mine din buzunar. Eu n-am de să unși, să știu că s-a cheltuit sute de mii de lei și că nu se poate da socoteală de 3.000 de lei, pe aia erau niște bani atunci. Eu acum nu am bani ăștia, eu acum să trăiesc cu comitetul meu și cu partidul meu. Și îmi spune că iau bani de la om, eu să vor chitanță, dar dânsul are chitanțier acum pe banii care ia de la pensionarii lui. Asta e problema. Invitația de a avea cu dânsul, să zic așa, un schimb de păreri. De ce nu? O argumentare rămâne deschisă. Domnule Milea, pe final de emisiune ar trebui să desprindă niște concluzii clare. Prima, în opinia mea, este că aș vrea să ne dați cât mai curând un răspuns dacă această formațiune politică, Partidul Popular și al Protecției Sociale, rămâne în picioare, dacă va mai exista, dacă va exista o filială la Făgăraș, cu siguranță, și a doua, cum vedeți dumneavoastră că va sfârși această dispută între cele două formațiuni? Eu, dacă vreau să... E părea părerea mea, este ca domnul Lascu cu formațiunea dânsului, care este... Să treacă alături de noi și noi alături de dânsul. Cu președinte ales din nou? Cu adunare generală, așa cum am făcut noi.
o să ales un comitet corect, deci democratic, și să nu ne fie teamă că nu mai suntem președinte sau vicepreședinte. Pe cine vor oamenii pe acela să-l aleagă? Și să unim forțe, să nu ne mai apucăm să ne certăm zi de zi și să avem aceleași probleme. Eu n-am, știți bine că eu nu am invocat decât că a fost, m-ați întrebat de ce s-a întâmplat în trecut. Am zis partea materială, dar eu ca să vă aduc dovezi afară de procesele verbale, nu am, să fie clar. Deci atât am. Membrii s-au împărțit în două părți. V-am mai spus și repet, să se înțeleagă pentru toți pensionarii păgărășe, pentru toți oamenii de bună credință. Eu vreau să fac bine și pe unde am fost, a făcut numai bine. Și acum, la pensionare mei, vreau să le fac bine. Dacă dânsii lovește mereu, mereu în noi, cu niște acte care sunt și lupta bucureșteană, cu uitați ce aveți dumneavoastră, avem și noi. Nu este rușinos să ne luptăm noi bătrâni între noi. Acum, întrebați-vă și dumneavoastră. Domnul, Eu vreau pace. E perfect, asta vrem și noi să aflăm, când se va face pace între cele două formațiuni politice. Vă mulțumesc că ați venit cu aceste mai argumente. Mai aveam ceva să vă spun, că mi-a dat a doua întrebare. O să mă informez la cei mai mari din conducerea Partidului Popular și Protecției Sociale București. Și datorită alea și convărim mere care o să am cu domnul Lascu în particular, atunci putem să stăm de vorbă și o să fie mult mai clară situația. Și așa e clară, dar o să fie și mai clară. Vă așteptăm să ne anunțați și pe noi. Mulțumesc pentru prezența în studio, doamnelor și domnilor. Și vă mulțumesc. Vă mulțumesc pentru atenție. Toate cele bune!